Pentru orice lucru care se mănâncă, există o rețetă, da? Ce înseamnă o rețetă? Tu știi? Știi ce e rețeta? Nu știu cum să spun. Nu știi cum să spui? Hai să găsim niște cuvinte. Ce e rețetă? E compoziția. Compoziția, da? Din ce fac pâine? Ce pun? Ce pun ca să obțin pâine? Productul știi? Aluat. Aluat. Bun. Și aluatul din ce-l fac? Făină și unt. Făină și unt și... Dacă pun doar făină cu unt, nu iese cam tare? Da. Da, și ce mai pun? Drojdie. Drojdie. De ce pun drojdie, știi? Ca să nu fie tare. Ca să nu fie tare. Știi ce sunt drojdiile? Nu, dar Vrei să spun? Tu știi ce sunt drojdiile? Nu știi? Mirule, știi? Nu vreau definiție. Vreau să-mi spui ce știi tu că sunt drojdiile. Ajută aluatul să crească. Dar cum? Drojdiile sunt niște ființe foarte mici. Niște ciupercuțe foarte mici care se hrănesc cu zahăr și din metabolismul lor, deci din consumul de zahăr, generează dioxid de carbon și dioxidul ăla de carbon e un gaz, ați auzit de dioxid de carbon? Când respiri, tu inspiri oxigen și expiri dioxid de carbon. Ai auzit până acum de asta? eu da. Da, ai văzut. Și ciupercuțele astea fac la fel. Eu m-am inspirat de la copaci. Da, exact. Și copacii cum fac? Deci ei ce fac? Iau din aer dioxid de carbon și ne dau nou oxigen, da? Fără copaci nu am putea să respirăm. Da? Și în rețeta asta trebuie să punem noi 400 de grame de făină. La început de tot. Hai să vedem cu ce... Eu o să scurtur așa. Așa. Hai că curge și pe din afară. Ups. Da? Deci pe măsură ce punem, o să avem grijă să și tasăm făină. Da? Da? Deci acum sunt 400 de grame sau mai trebuie? Ce zici? Mai trebuie. Mai punem? Punem mielule. E bine? Ia, uite. Sunt 400 de grame? Da. Da? În pungă cât e? În pungă e 1 kilogram, scrie aici, da? Făina din ce se face? Cine știe? Ha? Din ce poți să faci făina? Eu. Din grâu, din mai ce? Mai știi și altceva? Porumb. Din porumb. Cum se numește făina de porumb? Gluten. Gluten. Ești pe aproape. Făina de porumb se cheamă mălai. Faci mămăligă din ea. Da? Glutenul ce e? Mai știi ce e glutenul? E proteină. E o proteină, da? De ce? Deci noi ce mâncăm? Mâncăm tot felul de lucruri. Hamburger. Tu ce mănânci? Mănânci ceva? Mâncăm fructe, mâncăm carne, mâncăm brânză, da? Dar toate alimentele sunt făcute din lucruri mult mai mici, care nu se văd cu ochiul liber și care se cheamă cum? Mai știi? Gluten. Și gluten. Și altceva? Porumb. Porumbul, din porumb putem să facem făină. Da? Nu ca asta, este o făină galbenă. Dar tot ce mâncăm noi se transformă în proteine, glucide și lipide. Da? Minerale, vitamine. Da? Și ca să putem să mâncăm cereale, trebuie să le transformăm în făină. Ok. Bun, deci luăm făina, cele 400 de grame și o împărțim în două, ca să frământați voi. Da? Punem jumate la Radu, aici. S-au făcut 200 de grame? Nu, mai puțin. Și restul la timp. Da? Așa. Ei, da? Cum se simte? Cum se simte la atingere? Cum e? E fain? Cum e? Cum e? Cum e? Exagerat de fain.
Cum e? Mătăsoasă? Cum e? Catifelată? Cum e? Ei, asta se obține din semințele de grâu. Da? Și există o fabricuță unde semințele sunt făcute praf, așa fin. De-aia se cheamă făină. Ei, trebuie să punem un pic de sare și un pic de zahăr. Și sare și zahăr. Uite, luăm de aici, fiecare își pune câte o lingură de zahăr. Sare pune numai câte un pic. Cât e între vârful degetelor. Da. Chiar mersi. Deci e zahărul? Acolo e zahăr, da? Și îți pui o lingură de zahăr. Ia. Nu. Nu-i nimic, lasă curățăm cu aia. Așa, și la Radu tot o lingură. Așa, atâta. O să iasă mai dulci. Așa, și un pic de sare. Acum le amestecăm bine de tot și trebuie să facem următorul lucru. Să luăm drojdia. Asta e drojdie, asta e și drojdie uscată. Da? Ce am zis că sunt drojdiile? Niște ființe foarte mici, niște ciupercuțe foarte mici, da? Care ce fac? Consumă zahărul și elimină dioxid de carbon, ca și noi. Și noi consumăm până la urmă glucide, lipide, proteine, tot felul de substanțe și eliminăm dioxid de carbon. Numai că dioxidul de carbon pe care îl elimină ele o să facă aluatul. Cum o să-l facă? Cum e pâinea? E pufoasă, e ca un burete. De ce e plină de găuri? De ce e plină de balonașe? E dioxidul de carbon de la bacterii. Hai să punem, deci, o lingură de zahăr peste drojdiile astea și trebuie amestecate. Iată că le amestecăm mirun. Ia. Și un pic de lapte. Trebuia să pui un pic mai puțin, știi, de un pic mai puțin lapte. Ia cu degetele și fă cum... Așa, spune cum... De ce se pune zahăr la drojdii? Cu ce se hrănesc drojdiile? Cu zahăr, exact. Bravo. De ce punem și lapte? Ca să se poată amesteca mai bine. Rețeta se poate face și doar cu apă. Poți să gust chestia asta? Sigur că da. Și îmi spui și ce gust are. Cum e gustul? Are un gust care e foarte greu să spun ce e. Dar seamănă cu pâinea sau nu? Seamănă cu pâine de la biserică. Seamănă cu pâinea de la biserică, da? Am băgat 2 din astea de sare aici. Poți să ți-o faci mai sărată. Deci dacă vrei ceva mai sărat, mai poți să mai adaugi sare. Dacă nu, o lași așa. Și cum de nu simt ca pe buze? Eu simt. Asta o să-ți explic imediat. De ce nu se simte pe buze la fel ca pe mână? Pentru că tu și orice ființă... Cum? De ce nu se simte pe bărbie ca pe buze? De ce nu se simte pe bărbie ca pe buze? Pentru că receptorii de pe bărbie sunt mult mai puțini decât receptorii de pe buze. Da? Deci există zone de pe corpul nostru care au mult mai mulți receptori decât alte zone. De exemplu, pe spate ai mai puțin receptori decât pe palme. Da? Pentru că tu ai nevoie, pentru ca să apuci lucrurile, ai nevoie să simți foarte bine obiectele pe care le atingi. Hai să punem lapte. Deci jumătate la tine. Începem și amestecăm. Cum e amestec? Cu lăbuțele. Jure, dacă mănânci pâine goală. Așa. Amestecă cu degețelele și apoi pe măsură ce... Așa. Se simte ca gelatină. Da. E o senzație foarte interesantă. La început se lipește de degete. Așa. De ce se lipește? Din cauza glutenului de care spui tu. Da? Deci glutenul este lipicios. Eu am amestecate de făină. Da. Dacă amesteci mai bine, ai să vezi că se dezlipesc. Așa. Punem câte o jumătate din bucata de unt la fiecare.
Ca să amestecăm și mai abitir. Acum o să se amestece mai bine și nu se mai lipește. Untul, din ce e făcut untul, știți? Untul e făcut din unt. Untul din care e făcut untul, din ce e făcut? Zi, Mirule. Din lapte. Miruna vorbește de obicei în șoaptă, pentru ca să nu ne deranjeze. Din lapte, da. Laptele, din ce e făcut? Din vacă. Din vacă. Vaca din ce face laptele? Dacă e vacă. Ha? Dacă e vacă. Dacă e vacă, ea face lapte. Dar ce mănâncă vaca? Ha? Mănâncă unt, vaca? Fân. Fân, fân, da. Și iarbă mănâncă, nu? Fânul ce e? Iarbă uscată. Ai văzut vreodată vacă? Hm? Da. Da. Și Eu am văzut la Muntevaș. ai văzut vaci la munte, da. Și ai văzut și cum le mulgeau seara când veneau de la păscut? Știi cum e cu păscutul? Că stau toată ziua pe pajiște și se hrănesc cu iarbă, da? Deci vacile dau lapte, ele se hrănesc cu iarbă, dar cum fac ele lapte din iarbă? Cum? Adică ce, iarba conține lapte? Da? Cum e? Ia gândiți-vă. Da? Deci o să vină acum și un ou. Uite, l-a bătut Miruna, e așa, câte un pic, la fi câte o... Încă, da, așa. Și o parte la ou. Ok. Eu? Da. Ia, cum se simte ouă? Partea galbenă cum se cheamă de la ou? Gălbenuș, da? Și ailaltă? Albuș. Albuș, Era da? să spun. E albuș pentru că atunci când îl fierbi e alb. Și nu fie. Și când îl fierbe e transparent. Da? Da. Deci pot să văd. Și din ouă ies pui. Știți? Ați văzut vreodată pui și din ou? Eu am văzut la tataie. Ai văzut cum iese din ou? Sau pui? Pui. Pui, Dar da. nu când ești din nou. Așa mai târziu, nu? Dar am văzut un pui de pisică. Dar nu era ieșit din ou, nu? Ăla. Nu. E. Știi că copiii când cumpără ciocolată de aia Milka Mov, își imaginează că iepurașii ies din ou. Dar iepurașii nu ies din ou. Știi? Da? Ca și puiul de pisică iese direct din mămica lui, din uter. Din ce? Din uter. Căsuța în care stă copilul în burtica mamei se cheamă uter. Nu stă în stomac, nu stă în intestine. Știi? Este în gură. Nu stă în gură. Asta este ce am amestecat noi. Uite, dioxidul de carbon. Vezi? Ia uite cum ies bulele. O să iasă pâine neagră sau albă? Nici neagră, nici albă. Portocălie? Nu, o să iasă mai alb, brun, așa. Uite. Da? Bulele de dioxid de carbon. Bulele astea o să le regăsiți în pâine. De-aia e pâinea pufoasă. Ia. Stai un pic să punem jumătate. Punem așa, uite. O lingurăție. O lingurăție. Foarte bine, da? Dar gustul? Vedem la urmă. Eu zic că e foarte bun. Că e cu lapte, e cu ou, e cu zahăr. Trebuie să fie excelent. Cum am făcut casa asta? Cum am făcut casa? Căsuța? Da. Asta de-ai făcut-o tu? Da. Păi cred că ți-a ieșit așa, că ai fost tu inspirat, nu? Și acum frământăm la chestia aia. Dar chiar nu și o să fac o rață. Ia să vedem ce forme vă ies, dar în timp ce faceți forme, adică drojdiile din el fac dioxid de carbon și o să vedeți că aluatul se umflă, se dublează, se triplează. Dar pentru asta trebuie să așteptăm o oră jumătate. Așa arată aluatul după 90 de minute. Da? E
față de cum l-ați lăsat? Flacul e frumos. E frumos, da? Era urât când l-ai lăsat? Da? Da. Adică cum era urât? Ia povestește. Nu mai arăta la fel ca asta. Nu arăta la fel. În primul rând că s-a dublat, da? E mult mai mult. De fapt, el pare mai mult. Ce am zis că se întâmplă înăuntru? Din ce am zis că e făcut aluatul? Făină, cu lapte, cu drojdie, unt, așa, și zahăr, și sare, și zahăr, da? Și drojdia ce a făcut? A mâncat zahărul și a început să facă dioxid de carbon. Și gazul ăla face să pară aluatul mult mai mult, da? Să pară mai mare. Acum trebuie să-l mai frământăm o dată. Puteți să băgați mânuțele în două, așa, și frământați bine. Și se dezumflă. Păi se dezumflă, exact, se dezumflă, iese gazul. Folosește și mâna aici. La fel fac? Da, da, îl frământați bine de tot. Nu-l mâncați de tot, ca să avem din ce face pâinicile. Așa. Cum arată? Dacă este prea lipicios, o să mai punem un pic de făină, da? Voi decideți dacă vi se pare lipicios sau nu, da? Testați-vă senzitivitatea, percepția, da? Dacă nu este lipicios, îl lăsăm așa. Păi la mine e lipișos. E lipișos, da? Și atunci mai punem un pic de făină. Și ca să faci un model după mâna ta, se toarnă gips, de exemplu, și obține cineva mâna ta. Deci părul că tot avea ceva sub sol. Da. Ăla e un tipar. Ah, da, Tiparul mâinii tale. O matriță. Ah. Iubis. Cum e gustul? Cum e gustul față de acum 90 de minute? Bine. Cum are gust de pâine. Are gust de pâine? Deci se apropie de gustul de pâine. Ok, o să fac o grijă și... După ce mai frământăm așa cam 5 minute, îl punem iarăși la crescut. Da? Deci a mai crescut un pic. A mai crescut un pic și atunci luăm aluatul și îl punem. Pune-l tu aici și tu aici. N-am două tăi la fel. Și le potrivi, pentru că tu vrei să pui inimioară, pune-o cu totul aici. Dacă ți se strică, o modelezi din nou, da? Așa. Ce modelez rața aici după... Nu, modelează acolo. Pardon. Nu-i nimic. Ok. Și faceți ce formă vreți voi, da? Pentru că asta intră la copt. Și din ce ați făcut voi, o să iasă pâine. Dar e o pâine mai specială, care are și lapte și ou. Ia ca și pâinile. Asta ați făcut voi astăzi. Da? Asta e pâinica subțire, da? E mai coaptă. Ia să vedem. E un pic mai crudă pe spate. Ia, și asta e rața lui Radu. Ia? Cum e? E bună? Cum e? Da? Mai trebuie să mai stai la copt un pic? Nu? E bun așa? Da. Ok.